Hei, salutare și bine v-am găsit la alt episod. Astăzi o să facem un box opening pe contul meu. De ce n-am nicio legendară, am numai mitice. Uitați ce brawleri misesc. Și să se vrem mai întâi și șansele legendare. Deci o să deschidem două big box-uri, un brawl box și un mega box. Șansa mea este de 0,0505. Să începem cu brawl box-ul. 16 bonus, puncte de barley, puncte de dăm și 3 gene. E bine. Big box. Cred că nu ne apucă nimic. Puncte pe box, puncte pe shield și 200 de token double. Măcar dacă erau gene. Bun. Acum o să cumpărăm acesta. Ia, mai ne punem să vedem. Ce frumos. Bun, o să-l deschidem. Și în acesta iarăși nimic. 47 de coins. What? Mi s-a blocat. Ne-a picat Mr. P. Bun, avem Mr. P. Asta cu un screenshot. Bun. Ia să vedem ce șansă avem la legendară. Cred că mi-a scăzut în Mr. P. Da, 0. Da. Mega box 6. Mortis Sara, cred că n-a fost vizit pe Mortis. Piper și 3 gemuri. Păi ești nebun, am luat de brawler pe episod. Ești un Spike. Nu cred, am luat Spike. Bun, acum avem 40. Deci am luat Mr. P și Piper. Ce noroc am avut, fraților. Pentru asta dați like. Dar nu încetează! 001. Scăzut-o de... Bun, fraților, hai că dăm așa un meci cu... Bă, deci nu cred, mi-a picat Mr. P. Hai să punem acum poza aceasta cu Mr. P. Deci dacă vreți să intrați în clanul, hai unde dau. Deci dă brawler pe tot, frate. Acesta. Bun, haide că noi intrăm pe celălalt cont și după aceea. Pe celălalt cont. Hai bă. Da, amor. Că doar nu vreau să mi se vadă ID-ul. Hai, oleu, frate, pe ce mă joc eu. Durabilă. Iarăși mi s-a blocat. Deci am intrat pe contul acesta și mi-a dat niște star points. Hai să vedem. Ok, hai să dăm aici așa. Și să deschidem. Și să deschidem. Nu dacă am o șansă foarte mică la legendare, nu am nevoie puncte pe crow. Măcar mai mi-a crescut șansa la legendare. Dacă nu mi-a crescut eu nu mai mă joc și mă las de joc și nu o să mai vedeți niciodată episoade cu Brawl Stars. Mi-a crescut-o mare. Bun, hai că ne vedem pe celălalt. Nu bă, că filmez. Bun, am intrat acum pe contul lui PC asta. Mi-a scris pe Insta dacă pot să fac asta. Nu, am zis de ce nu. Hai că cumpărăm puncte de petara. Am spus eu să fac un brawler de...
de ce sunt fratele meu și este o fată? Că de ce ele nu sunt gay? Că de cea mai nebună să spun că e un gay. Adică nu un gay bun, nu? Mamă, că i-am zis că intrăm pe celălalt cont. Bun, noi revenim când facem Brawlbox-ul și când îl facem pe ram. Că trebuie să băiem de aici.